The first point here, I put here a few more questions Aici, din nou, am pus câteva întrebări in relation to the exclusivity of the Christian faith. în legătură cu caracterul acesta exclusiv al credinței creștine. And the first question here is an easy one. Prima întrebare este una ușoară. Is I have all of them. yeah, right. And you go now the next slide about Christ. Is he really a historic figure? Da, este Hristos o figură istorică credibilă? Yes, good. Now you have it Yeah. broken up. And of course, we know the answer is yes. If someone claims that Christ never lived, he doesn't understand history. Cine spune că Iisus Hristos n-a trăit niciodată, nu înțelege nimic din istorie. As mentioned earlier, there are writings outside the Bible which state it very clearly. Așa cum am spus mai devreme, există scrieri din afara Bibliei care declară clar lucrul acesta și la And I give a few examples. We Aici am can- dat câteva exemple. be it from Flavius Josephus, or be it from Flavius Iosefus, acest or be it istoric, from the Talmud, who actually sau din Talmudul confirm very babilonian. clearly. Yeah. So we do not go through the details Nu intrăm here. în detalii aici, You can read it. puteți să citiți. Yes. We go directly to the next question. Also, that is not too difficult because A we doua said, întrebare care nu e atât de dificilă, de ce să am încredere în Biblie mai mult decât în alte cărți? we said many things already about Sacre, nu the creștine, e o greșeală, în alte cărți sfinte. Bible as a sacred book. And I here point out simply Aici am scos în evidență, pur și simplu, something again in relation to the Bible being completely unique, ceva în legătură cu Biblia, care este o carte unică, and that prophecy is only found in the Bible and nowhere else. și faptul că profețiile se găsesc doar în Biblie și în nicio altă carte. The Quran, for example, contains many commandments, but no prophecy. Coranul are foarte multe porunci, dar nu are profeții. And the same is true for the Hindu Vedas and others. Și la fel stau lucrurile cu Veda Hindu și cu alte cărți. Yes. Now, here I make a statement which is important to understand Aici am făcut o declarație care trebuie să fie înțeleasă, e important, because some people say, well, why has it to be exclusive? unii oameni spun de ce trebuie să fiți sau adevărul să fie Why? exclusiv. Why can we not assume simply all religions, are good? De ce nu putem să presupunem că toate religiile sunt bune? But we have to keep in mind one thing. Trebuie să avem în vedere un lucru. Truth is exclusive. Adevărul este exclude, este exclusiv. This is one principle again of logic. Este un principiu logic acesta. Yeah? The law of non-contradiction. Sau legea non-contradicției. Yeah? If one thing is true, it can't be that the opposite is as well true. Dacă un lucru este adevărat, nu se poate ca opusul acelui lucru să fie și el adevărat. Yeah? I put here a simple example. If I say, Am pus aici un exemplu simplu. let's take our brothers, they reached in time the airport Dacă spun frații care au plecat, au ajuns la timp la aeroport, because Dragos is driving them, pentru că Dragoș este cel care îi duce, so they will reach the airport in time atunci vor ajunge la aeroport la timp and get on their plane. și se vor urca în avion. Yeah? If at the same time it becomes evident that they are still at the airport and they miss the plane, Este evident că dacă ei vor fi după aceea la aeroport și au pierdut avionul, either one or the other is true, not both. It's impossible. fie prima variantă, fie a doua este adevărată, ambele nu pot să fie adevărate. Yes? Either they got the plane or not. Fie prind avionul, fie nu-l prind. But you cannot have both statements at the same time being true. Însă nu se poate afirma că ambele declarații sunt adevărate. That is the law of non-contradiction. Aceasta este legea aceasta non-contradicției. Yes? But some people follow a both or logic
The two possibilities are there, and both can be true. Unii oameni spun însă că dacă există aceste două posibilități, ambele pot să fie adevărate. And they claim that, yes, this is actually an Eastern type of thinking. Și ei afirmă apoi că acest fel de gândire, care dă dreptate ambelor declarații, este un mod de gândire răsăritean, oriental. But the either-or logic is Western. Însă celălalt mod de gândire, fie aceasta, fie cealaltă, sunt adevărate. Este un mod de gândire vestic, But it is not apusean. so. We cannot do away with the law of non-contradiction. Nu putem să facem lucrul acesta, să aruncăm, să dăm la o parte legea non-contradicției. And it's well known that even in India, when people cross the street, they look left and right. Și este foarte cunoscut faptul că oamenii, chiar și în India, atunci când trec strada, se uită și în stânga și în dreapta, Because they know very well it's either the bus or me who will succeed. pentru că ei știu foarte bine că va câștiga fie autobuzul, fie eu. Yes. So it's either or. Deci este fie eu, fie el. Yes. Good. Let's move on. Mergem mai departe. It's really the exclusivity I want to underline here, and there is something I want to mention in relation to the Christian worldview. Vreau să fac acum câteva afirmații în legătură cu această concepție, această viziune creștină asupra lumii, Which is very important, care este foarte importantă. and something similar we should also consider in relation to other worldviews. Și ar trebui să considerăm ceva asemănător în legătură cu alte viziuni What is asupra lumii. My point is this one. What is important is that we give a coherent set of answers to fundamental questions. Ce este important din punctul meu de vedere este să oferim răspunsuri coerente la seturi de întrebări importante. And if a coherent set of answers can be given, Și dacă acest set de răspunsuri coerente se poate da, it is a wonderful confirmation that we are moving in the direction of the truth. este o confirmare minunată că noi ne mișcăm în direcția adevărului. Yeah? If the answers given to questions is not coherent, Dacă răspunsurile la întrebările care se pun nu sunt coerente, the worldview itself can be questioned. atunci viziunea creștină asupra lumii poate să fie. I found so beautiful about the Christian worldview is a coherent set of answers given to the fundamental questions of life. Ceea ce eu găsesc minunat în legătură cu această viziune creștină asupra lumii este acest set de răspunsuri coerente care pot să fie date la întrebările fundamentale ale vieții. And here I summarize 4 very fundamental questions Aici am sumarizat 4 astfel de întrebări in relation to origin, în legătură cu originea, meaning, morality cu and sensul, destiny. moralitatea și destinul. And the questions are phrased there, you can read it briefly. Sunt întrebări pe care le-am scris, prima dintre ele, de unde venim, originea, apoi despre sens, care este cea mai bună explicație la nevoia noastră de a găsi un sens al vieții și cum poate fi satisfăcută această nevoie, moralitatea, de unde vin valorile noastre morale și destinul, ce se întâmplă după moarte. And I point out here that indeed the Bible and Christianity gives a coherent set of answers which correspond to reality. Și ceea ce am scos aici în evidență este lucrul acesta, că doctrina creștină și Biblia oferă răspunsuri care corespund realității. Because even if the answers would be coherent in themselves, but don't correspond to reality, they are not useful. Pentru că chiar dacă răspunsurile noastre ar fi coerente, logice, dar ele nu își găsesc o corespondență în realitate, atunci ele nu sunt folositoare. So we have coherence and correspondence together. Deci avem și coerență și avem și această corespondență cu realitatea împreună. And here, really, Christianity and the person of the Lord Jesus are absolutely and splendidly unique. Și în aceste răspunsuri, creștinismul și persoana Domnului Iisus Hristos sunt unice într-un mod absolut splendid. Yes. Now, we go on.
And this somehow confirms the exclusivity. Și Yes. aceasta, într-un anumit fel, confirmă exclusivismul. And that it is really correct worldview. Yes. Yes. But you have not translated me. So, I said that it confirms beautifully Iar, that it is a correct conception of reality. perspectiva creștină asupra vieții corespunde cu realitatea și este în concordanță, într-un mod minunat, cu adevărul. So now we look at other religions very briefly, Pe scurt, o privire asupra altor religii, and I can be brief on this because already Dragos pointed out earlier that only in the Bible and only in Christianity you have a description of man as well as what it says about the way to God, which you don't find elsewhere. aici pot să fiu foarte scurt, pentru că deja fratele Dragoș a făcut această afirmație. Doar în Biblie se găsește acest adevăr despre noi, oamenii, și despre felul în care putem ajunge la Dumnezeu, That man, care nu se găsesc în alte cărți. man at its core is not good, Prima afirmație despre om este că omul în esența lui nu e bun but man at its core is a sinner. și dimpotrivă este păcătos. And it shows not so much the way of man to God, Și Biblia arată nu neapărat calea omului spre Dumnezeu, but first of all, ci în primul rând that God came to us faptul că Dumnezeu este Cel care a venit la noi and did everything so that we could come to Him and be with Him. și a făcut totul pentru ca noi să putem să fim cu El. So the whole concept of that we cannot, by works gain salvation. Și de aceea conceptul acesta al câștigării mântuirii prin fapte nu e valabil. In that respect also Christianity is absolutely unique. Și în acest punct de vedere creștinismul este absolut unic. Yeah? Elsewhere you have always the principle of works. În toate celelalte religii găsim principiul acesta al faptelor prin care să ajungi la Dumnezeu. Now I point out here a few more things in relation to Islam, Hinduism and Buddhism. Am scris aici câteva lucruri în legătură cu islam, cu hinduism și budism, Who do not differ only on the most important point, care nu diferă numai în punctul central, cel mai important al teologiei lor. but there are other things which are as well important to consider. Sunt și alte lucruri importante la care trebuie să privim. For example, Allah, you can only know His will but not Himself as a person. De exemplu, pe Allah nu poate să fie cunoscut ca persoană, poți doar să cunoști voia Lui. And also that to state that Allah would have a son is really a blasphemy in Islam. Și de asemenea, afirmația că Allah a avut un fiu sau să faci o astfel de afirmație este o blasfemie în islam. And now I cannot resist, but you see again the beauty of the message of the Bible. Nu pot să rezist să afirm din nou frumusețea mesajului Bibliei. Because you see that God is a Trinity. Pentru că aici vedem că Dumnezeu este o trinitate. And God has a son. Dumnezeu are un fiu. How do you understand the concept of love? Cum să înțelegi conceptul acesta al dragostei? And that God is love. Și faptul că Dumnezeu este dragoste. If there wouldn't be a relation of love between God the Father and God the Son. Dacă nu ar exista mai întâi această relație de dragoste între Dumnezeu Tatăl și Dumnezeu Fiul. Therefore, the Trinity is an important doctrine of Christianity. De aceea Trinitatea este o doctrină importantă a creștinismului. Because the statement the Bible makes, God is love, Pentru că această afirmație pe care o face Biblia, Dumnezeu este dragoste, has its root in the fact that there's a relation of love between the Son and the Father. și are rădăcina în faptul că există o relație de dragoste între Dumnezeu Tatăl și Dumnezeu Fiul. This is really fundamental. Este fundamental lucrul acesta. And then, of course, the love of God became manifest. Și bineînțeles că apoi dragostea lui Dumnezeu s-a manifestat. But you see immediately the contrast Dar vedeți apoi imediat contrastul between Christianity and what the Bible teaches între creștinism și ce învață Biblia and what you find in Islam and the Quran. și lucrurile care se găsesc în Islam și în cartea acestuia, în Coran. And it's very encouraging to see that despite, maybe because of the crimes, I should be careful, but
because of the crimes happening also in the name of Islam or Islamism, that people realize there is something wrong. Și îmi pare rău să spun lucrul acesta, dar oamenii își dau din ce în ce mai mult seama, datorită crimelor care se fac în numele acestei religii, a islamului, că ceva nu este în regulă cu And the aceasta. number of people turning to Christ now is larger even than in the past. Și numărul celor care se întorc la Dumnezeu este mai mare astăzi decât în trecut. I have been told at least last year or the previous ones, Mi s-a spus, cel puțin anul that trecut, churches, for example, in Damascus, in Syria, and elsewhere, have been packed full because people wanted to listen. că, de exemplu, în Siria, în Damasc, bisericile sunt arhipline de oameni care vor să asculte Evanghelia. I don't know how it's today, but Nu știu at cum least stau that was the lucrurile case astăzi. 2 years ago. Însă, acum câțiva ani, așa stăteau. But the interest is great Interesul este foarte mare. because people realize, yes, that the Bible has something to offer which is very different in the Pentru că person of the Lord Jesus. Oamenii și-au dat seama că Biblia și, în mod special, persoana Domnului Isus Hristos are ceva cu totul diferit de dat. I point out here differences to Hinduism, Am scos în evidență câteva diferențe ale which is hinduismului, polytheistic or pantheistic, care este politeist sau panteist. but never monotheistic. So it's Niciodată monoteist. per definition very different. Deci, prin definiție, el este diferit, And Buddhism, which is very Buddhismul, popular care e foarte popular in our days, but în it zilele is noastre, at its core atheistic. care în esența lui este o religie atee. So, as I said earlier, it's either or. One has to choose. Deci, așa cum am spus, este fie un lucru, fie celălalt, trebuie să alegi. But people who are somewhat religious, Oamenii care sunt într-un fel religioși, they have to realize there's not a huge playground and many options and possibilities. este că nu există așa ca un loc de joacă și multe posibilități de alegere. Not all religions can be true. Nu toate religiile pot să fie adevărate. And if you look at the evidence, at the coherence and correspondence to reality, we realize that what we believe is really absolutely reliable. Și dacă ne uităm la aceste concepte și la corespondența lor cu realitatea în creștinism, putem să avem încredere că ele sunt valabile și demne de încredere. Now I have added here something still finally on what is even more popular. Am editat câteva lucruri despre ceva care este astăzi și mai popular. Since at least 50 years now, the New De Age aproape movement. 50 de ani, mișcarea aceasta New Age. I don't go now through the details. Nu intru în detalii. I recommend that you can read it yourself, what the origin has been, Vă recomand să citiți și să descoperiți originea acestei mișcări. but it's really, taking various things from Eastern religions Este în esență, așa, a luat lucruri din religiile orientale and somehow make this attractive or appealing to people living in our Western society. și lucruri care apoi au fost făcute atrăgătoare pentru oamenii care trăiesc în societatea vestică. Yes, and that happened in relation to the New Age movement, and in particular all these teachings of this man Maharishi Mahesh Yogi. Lucrul acesta a fost făcut prin această mișcare și în mod deosebit prin învățătura acestui guru hindus, Maharishi Mahesh Yogi. Yes, and I give you some details, V-am dat câteva detalii aici and I just end here with a warning, and now for us as believers, that we have to be really careful with such și am things. încheiat cu o avertizare în legătură cu noi credincioși și față de aceste influențe. And I do not doubt that in particular what we read in Colossians 2, Și n-am nicio îndoială că ceea ce citim în Coloseni 2 which is really a warning in relation to such influences. este o avertizare în legătură cu aceste influențe. Because this is really what is meant there by philosophy. Pentru că asta înseamnă, de fapt, cuvântul acela filozofie. It's Eastern philosophy Este filozofie orientală and everything which has to do with Gnosticism. și tot ceea ce are de a face cu curentul acesta al gnosticismului. It's not logical thinking philosophy. We have to be careful. Filozofia nu înseamnă gândire logică. Trebuie să fim foarte atenți. But these are these type of, movements.
sunt aceste about tipuri which de Scripture is warning mișcări us. în legătură cu care Scriptura ne avertizează. And for your reading here, I put a few contrasts between Aici New am Age pus movement câteva and contraste Christianity. între aceste mișcări și creștinism. They're very different statements about man, God, even the earth, Noțiuni, omul, Dumnezeu, pământ and last not least, the person of the Lord Jesus. și, nu în ultimul rând, Domnul Iisus Hristos. In these concepts, you have someone like a guru. În aceste concepte există acest guru, A guru you follow, un guru care trebuie urmat, which enlightens you, care te iluminează, as for example Buddha has been. așa cum a fost Buddha, de exemplu. And the question has been asked by people like that, well, man needs something like a guru. Și, The point has been made, people need someone like a și guru. oamenii au spus, dar avem nevoie de astfel de oameni, de astfel de guru. What is our answer to that? Care e răspunsul nostru la aceasta? We don't need a guru. Noi nu avem nevoie de un We guru, need a savior. That is the point. avem nevoie mai întâi de un mântuitor. Acesta este punctul principal. Man needs someone who really saves him from the fundamental problem of sin he has. Omul are nevoie de un mântuitor care să-l scape din problema fundamentală a păcatului pe care îl are. And this one God has given, the Lord Jesus. Și Dumnezeu a dat o astfel de persoană pe Domnul Iisus Hristos. So here we have some contrast in relation to salvation Câteva diferențe în legătură cu mântuirea and also what the teaching is in relation to evil. și în legătură cu răul. But you can look at it at your leisure. I don't read all of this. Puteți să citiți în timpul dumneavoastră And we liber. conclude. Vrem să încheiem. I underline again that the answers we can give to many questions which are raised confirm beautifully the coherence of the Christian faith. Am spus din nou că ansamblul răspunsurilor date la întrebările fundamentale arată coerența și frumusețea credinței creștine. And actually, yes, it confirms it has its origin in God Himself. Și de asemenea că își au originea în Dumnezeu însuși. So, we have much good reason to give good answers to people who ask questions. Avem mult mai multe motive să dăm răspunsuri oamenilor care pun întrebări. Answers in relation to the hope which is within us. Răspunsuri în legătură cu speranța care este în noi. And may the Lord help us to give a testimony when we have to reply. Și fie ca Domnul să ne ajute să putem să dăm mărturie atunci când suntem întrebați ca răspuns. And we close with this quotation I give here of Spurgeon. Și am dorit să încheiem cu acest citat pe care l-a dat fratele Spurgeon, Yeah, in relation to the way how we should reply to people. în legătură cu modul, felul în care să răspundem oamenilor. Please read it. Dacă ești antrenat într-o controversă, apelează la argumente implacabile folosind cuvinte foarte dulci. Cel mai adesea, nu vei putea convinge un om luptând cu rațiunea sa, dar îl vei putea convinge câștigând afecțiunile sale. So again, yes, it's good to use reason and explain things, Da, din nou spun, este bine să ne folosim gândirea și să explicăm lucrurile, but we want to keep in mind we want to gain the affections of men, dar trebuie să avem în vedere că afecțiunile sunt cele care trebuie câștigate. and as I said earlier, we want to present the sweet savor of the person of the Lord Jesus. Și așa cum am spus și mai devreme, vrem să prezentăm aroma parfumată, dulce a Domnului Iisus Hristos, a Mântuitorului nostru. Only so we can really attract people to the Lord Jesus. Numai în felul acesta vom putea atrage și alți oameni la Domnul Iisus. Thank you. Mulțumim.